E, dacă m-ați provocat, hai să înceapă scandalul. Da, și am zis să nu mai vorbesc, am zis să nu mai fac de asta, am zis să nu mai fac cancan, am zis să vorbim pe acte, dar hai două minute, hai să spunem cine este Onoriu, ce mare antrenor e. Lucescu, adică 1988, da. Sau 89, cred că da. În 88, joacă sportul studențesc. Erați la sportul? Eram la sportul. Joacă sportul studențesc cu Dinamo București în regie. Le trebuiau două puncte ca în filme, erau turbați, le trebuiau două puncte. Da. Ce credeți, domnule, că faci? Nu. Eu, deci ieși din vestiar, faci stânga, intri pe sub tribună și intri pe teren, da? Da. Ce credeți, Ilie, ce Istot face? Nu mă așteaptă de acolo la tunel. Vine direct la ușa vestiarului și îmi spune așa, mai pășoptit așa, s-a dat lângă mine și îmi spunea, băi, Sorine, ai grijă cum joci astăzi, că dacă ne faci robelea, îți băgăm aspiratorul în casă. Ce înseamnă aspiratorul în casă? Ce înseamnă adică asta? Pe vremea aveam valută, aveam cafea, aveam bugi. Asta era vorba că făceau îți băgăm aspiratorul în casă. Eu l-am lăsat să vorbească. Dar mintea mea a spus, bă, gunoiule. Am spus eu mintea mea, bă, gunoiule. Păi pe mine mă apără Nicu Ceaușescu, prostul proștilor. Pe tine te apără Tudor Postelnicu. Cine e mai mare, Nicu Ceaușescu sau Tudor Postelnicu? Da, am făcut atunci, da. Nici m-a interesat ce a spus. Ce a făcut? Am pierdut cu 2-1, dar la 2-1 pentru ei. Da? Nu, dar vreau să spun ce antrenor este. Dom'le, cum îl trimis tu? Păi când ăla a venit de capul lui? Poate că a venit ceistul la mine? Nu există așa poate ceva. Că... Și era antrenor la Dinamo, era Onoriu. L-a trimis, domne, l-a trimis acolo, l-a trimis. Spune el ăla să stea cu minte. E, și eu prost. Păi eu mă luam cu ăștia și eu sunt prost să mă uit la ce spune el. Da, am zis, da, vrei. A, deci a zis da totuși. Nu, da, na, așa. Da. Da. E, și mai erau vreo 15 minute de joc. Da. Și îmi vine de Lucaci, care a fost șeful AJF-ului. Am cuvinte de laudă asupra lui. Da, a murit Dumnezeu să-l ierte. De la Arad, nu? Da. Bă, mi-a dat o pasă laterală și undeva de pe la 18 metri, poc, când i-a dat turist interior, s-a dus mingea în bară. Da. Doamne, nu-mi exagerez. Și acum sunt supărat că n-a intrat mingea în poartă. Ok. Ați fi și era stelică. Cât el de păsărilă. Nu, mai era dacă da. Erau okay. Câțiva centimetri, era gol. Da. E, și i-am spus, na, băi, că mi-e fric. Și eu și-a dat seama. Onoriu și-a dat seama că vreau să dau, am vrut să dau gol. Că dacă mai mă pui de 10 ori, ți-o dau de vreo 2 ori în bară, nu de 10 ori. Da. Deci eu am vrut să dau gol. Da. Nu mă interesa pe mine nici de Onoriu, nici de Chicoriu, nu mai eram... A jucat Cămătarul meciul ăla? Nu știu. Nu mai mi-aduc aminte. Pentru că Gabi Răduță, a fost colegul dumneavoastră, da. Gabi Răduță, a povestit că a fost pus fundaș la un meci cu Dinamo că și să-l țină pe Cămătarul. Și că spune, a spus, zice, domne, n-avea cum să mă pune cineva fundaș dacă meciul nu era... Da, nu a jucat, n-a jucat Gabi atunci în meciul ăla. A, înseamnă că era meciul ăsta. Asta vreau să spun. Deci Dinamo v-a cerut să vă dați la o parte. Marele antrenor, mă. Marele antrenor. Bă, dacă repet ce spun, bă, dacă ești baloare și ești tare, nu umbla cu Fofârli, nu umbla cu Jean Pădureanu, nu umbla cu toți pușcăriașii, nu face de astea nenorocit. Joacă pe bune. Numai că nu pot să fac așa.